Schimbăm registrul acum și vă arătăm o revoluție pe scenă. Rebelii muzicii clasice pleacă în turneu prin țară. Cătălin Oprițoiu, managerul și fondatorul Orchestrei Simfonice București, este alături de noi. Mulțumesc foarte mult, Cătălin, bine ai venit! Să rămână, eu mulțumesc foarte mult pentru această invitație, sunt extrem de onorat să fiu astăzi aici. Voi faceți așa o revoluție pe scenă, am zis noi, încercați să împrieteniți publicul tânăr cu muzica simfonică, da, și reușiți! Practic în această lume nebună, noi devenim mai nebuni prin propriile noastre produse. Chiar așa, aruncați cu instrumentele, le faceți, faceți vioarele să țipe rock, să țipe, da? Și, da, exact. Și chitarele să plângă. Să plângă, da. Încercăm practic să ne adaptăm societății. Dacă vi se pare cumva că nu suntem în trendul sau în direcția cea potrivită, vă rog să ne corectați. Acum, în momentele astea în care nimic nu merge exact așa cum ar trebui, toate lucrurile sunt diferite, ca să nu le spun altfel, noi am considerat că acest produs trebuie să fie diferit prin acest concept, într-o altă abordare, prin a aduce oamenilor ceea ce își dorește și a încerca să le transmitem oamenilor un mesaj pozitiv. Un mesaj în care ei să simtă că dacă vor în sala de concert pot să danseze, dacă vor în sala de concert pot să fluiere, pot să se exprime, pot să fie parte din actul artistic. Mi se pare mie sau ajungeți la majorat în scurt timp? Anul viitor împliniți vârsta majoratului. Da, vreau să cred că noi am fost un pic diferiți și că am luat-o de mici cu evenimentele atipice, pentru că, într-adevăr, Orchestra Simfonică București este o entitate privată care se finanțează din propriile bilete vândute și care se reinventează de fiecare dată. Din acest motiv am venit și cu acest concept nou, pentru că după 17 ani, în sfârșit, Orchestra Simfonică București are un parteneriat cu TBF, se cheamă Doi Oameni de Bine, Andreea Căzănescu și Răzvan Căzănescu, prieteni dragi de noștri, au îndrăgit acest produs. Noi nu avem niciun fel de susținere din partea statului, nu avem pe nimeni care alături de noi care să ne financeze, noi trăim strict din vânzare de bilete și atunci de fiecare dată noi trebuie să gândim produsele așa fel încât să determinăm pe oameni să vină în sala de spectacol. Trebuie să vă reinventați în permanență, să fiți creativi, mai ales că tinerii din ziua de azi sunt bombardați cu produse de proastă calitate, trebuie să spunem lucrurile pe nume, pe TikTok, pe alte rețele. Dacă te uiți, te apucă groaza când vezi care sunt trendurile pe YouTube și așa mai departe. Da, noi pentru că în general am făcut altfel, am expus produsele diferit, avem acel concept pe care îl avem de deja de 10 ani, 12 ani, concertul tradițional de nou, pe care de fiecare dată îl reinventăm. Am făcut muzică electronică cu Eduard Maia, am făcut cu Florin Ristei, am făcut de fiecare dată altfel, am făcut rock simfonic, am realizat ceea ce își doresc oamenii de fapt să audă. Din păcate, societatea nu se mai îndreaptă către acea muzică de la 1700, în care nu aveau ce să asculte altceva în acele momente. Nu aveau TikTok, nu aveau radio, nu aveau Facebook, nu aveau nimic. Și atunci noi trebuie să venim în întâmpinarea direcției în care societatea se îndreaptă. Și cu certitudine, aceasta cred că este una dintre rețetele câștigătoare, pentru că am văzut reacțiile oamenilor pe toate rețelele de socializare. Toți ne felicită, toți ne îmbrățișează ideea, toți vin către noi, toți o spun că vai ce bine, vai altă abordare. Trebuie să spargem acel tipar în care muzica clasică este intangibilă. Mai avem un fragment pregătit de colegii mei și continuăm discuția imediat. Thank you.
imagini spectaculoase de la voi, de la repetiții, dar le filmați așa ca pentru rețele, să le filmați și pentru tot ecranul, să le putem difuza pe și la televizor. Promit că dacă voi reveni la tine aici, o să le filmăm landscape ca să putem să le oferim. Într-adevăr, energia din repetiții se va simți inclusiv în sala de spectacol. Și spun spectacol și nu-i mai spun concert, pentru că este mai mult decât un concert. Încercăm să ne focusăm către artiștii pe care noi avem în jurul nostru, către muzicienii din Orchestra Simfonică, și atunci le dăm și rolul de soliști. Vor fi mulți dintre muzicieni care vor veni în față și vor interpreta piese cunoscute de la Iron Maiden, de la Metallica, de la Queen, de la... vom face inclusiv pentru cei care au fost depeșiști Personal Jesus de la Depeche Mode. Pe lângă anotimpurile de Vivaldi pe care le-am reorchestrat și în care sunt convins că ați observat acea formulă de band în care avem tobe, avem clape, avem chitare, exact ceea ce spuneam, unde la 1700, 600 și 700, să mă ierte Dumnezeu, n-aveam cum să le regăsim aceste instrumente. Cum arată publicul de la spectacolele voastre, Cătălin? Bucuria cea mai mare este că îmbrățișează foarte mulți tineri acest proiect, acest concept, și practic este divers. Publicul de la vârste mai tinere până la vârste mai înaintate, și partea bună este că nici reacțiile melomanilor, oamenii... Asta voiam să te întreb, nu vă ceartă, vă bateți joc de partituri celebre? Inclusiv nu ne batem joc de nimic, readaptăm practic. Sunt foarte mulți oameni care nu au o legătură directă cu muzica clasică sau care n-au avut acces la muzica clasică și care o neagă, din păcate, pentru că n-o cunosc. Dar pe de altă parte, ei merg pe stradă și fredonează anumite melodii pe care nu știu că de fapt sunt de origine din muzica clasică, dar pe care le recunosc. Ce am făcut noi? Anotimpurile de Vivaldi toată lumea le știe, toată lumea le înfredonează, și atunci le-am adaptat vremurilor noastre. Am rugat un tânăr compozitor, Eduard Dabrowski, să ni le reorchestreze și să ni le rearanjeze în așa fel încât să le putem oferi întregului public. E și asta o formă de educație, educația prin muzică. Da, practic încercăm să-i aducem în felul ăsta și ușor, ușor le strecurăm și câte o muzică mai complexă de muzică clasică. Dar dacă facem acest tip de concert, nu înseamnă că am renunțat în totalitate la muzica clasică. Nu, vom avea concerte la Ateneu cu Tchaikovsky integral, avem în general, am avut cu Irina Baianț numai muzică clasică pe 23 martie. Nu renunțăm la formarea noastră, doar că adaptăm produsele în funcție de ceea ce ne cer oamenii, pentru că noi chiar trebuie să aducem public în sala de spectacol. Mulțumesc foarte mult, Cătălin Oprițoi, vă așteptăm cu drag aici la Antena 3. Eu vă mulțumesc, sunt onorat de fiecare dată. Și la mulți ani, ne vedem la majorat. Doamne ajută, să ne mai vedem și până la majorat. Vă așteptăm cu drag, mulțumesc foarte mult. Vin știrile imediat, noi ne revedem la News Magazine cu marile controverse ale zilei la ora 3 și la ora 7. Rămâneți cu noi, să aveți o zi frumoasă, la revedere.